Salutare, salutare, numele meu este Andrei și sunt foarte emoționat pentru că ăsta este primul meu episod și am zis hai să facem un episod de Clash Royale. Și nu uitați, dacă vă place și vreți să mă susțineți cu jocurile acestea și așa, să apăsați magicul buton de like, pentru că nu costă nimic, să abonați la fel, că nu costă nimic. O să-i dăm drumul ăsta. Și hai să trecem direct la bătălii. Să ne bătem cu cineva. Așa. Uite, vedeți cum o cheamă românul. No, hai să începem. O să începem cu un cigan și un din ăsta care aruncă bombe, habar n-am cum îl cheamă. El a început casla cu două fete de level 3. Cam slăbuți, sincer. Cred că o să-l fac pe băiatul ăsta. O să dau și aici, o de asta să se sature. Bang! What the heck? N-am murit? Păi nu pot să fucking cred. Bum. Jocul nu a apărut încă pe magazin Play, dar îl puteți lua de pe Aptoid. Ai, de urâtule. Bye. Băi, ești nebun. Ăștia ăla. Deci, să vă zic, ăsta dă o tonă. O tonă de damage. O tonă și o tonă de damage. Mamă, cred că mă face, pentru că ăla dă... Ia uite cât damage dă. Ioi. Ioi. Da, nasol. Trage! Așa. Este unul mi cam frică de boul ăla. Hai repede! Pe bune? Da, mă face, că n-am. No. Avea călărețul ăla care dă o tonă de damage și se ia foarte greu călărețul. Uite, vedeți? Deci călărețul ăsta dă o tonă de damage. Da, m-a făcut. Nu e vina mea, pentru că ăla avea pe ăla și nu. Da, m-a rupt rău. Da, asta e. Letter. Așa. Mă rog. Hai să trecem, uite aici. Să vedem ce putem face mai nimic. O să îl pun pe ăsta în locul la chestii, la baracă, pentru că baracă nu e cine știe ce. Vă zic eu de acum. Frate, ce șmechere sunt astea. Ia, stai să văd eu ceva. Da, uite că se vinde. Da, cu 2000 de bănuți. Chiar e mult, dar... Ne. O să mai jucăm unul, pentru că... Na. Sper ca ăsta să nu mai aibă... călăreții, pentru că ar fi nasol rău. De fapt ăia dau smulți, dar uite, cu o săgeată de asta smurți toți. Uite, exemplu. S-au dus. Mamă! Ai, dă-i mă în el, dă-i, nu lăsa să te atingi. Aoleu! Aoleu, la pe ăsta și ăsta dă o tonă de fucking damage. Ioi. Mamă! Ce rău a tras. Bum. Dăm un uriaș. Dăm niște arcași. Și sper să nu mai pună pe P.E.K.K.A. Și ăla dă o tonă de damage, așa îl cheamă P.E.K.K.A. P.E.K.K.A este magicul lui nume. De distrugător. Dă-i... nasol. Nasoală rău treaba. Mamă, ce prost. Mai bine nu dădea. Chiar. Mai bine nu dădea. Hai, ajungi și dă-i. Aole. Ai, fuck. Și vedeți cât de repede aleargă? Cum sună? Aua, când... Mamă, ce drăguț sună. Haia.
N-am. Bun. Jocul este foarte fain. Deci mie îmi place jocul. Și să... Ioi. cum distruge asta tot, bă, să fie bun, bă. Na. Bă, gândim la fel, la chestia de tactică și l-o pus iar pe fucking P.E.K.K.A. Bine, eu pe ăsta, uite pe ăsta, pe P.E.K.K.A, ăsta de level 1, l-am luat eu pe telefon, că joc jocul ăsta și pe telefon și m-a rupt. Să dăm puțin volumul mai încet. Așa, cred că este. Hai, frate, mă lași, ia tu de aici. Cum am dispărut toți. Mă vine să râd. Și chiar am râs. Da, că am forțat. Și iar pus fucking P.E.K.K.A ăla. Mamă, ce mă nervează P.E.K.K.A ăla. Deci dă o tonă de damage, frate. Nu iartă nimic. Damage. Na. 10, 4, 3, 2, 1. Boom. Și am câștigat. What? Mă rog, oricum am câștigat. Deci, vedeți, românul, așa mă cheamă pe mine. Dacă vreți să... mă nervează că mi apare porcăria asta. Na. Nu prea știu cât am filmat. Sincer. Clans. Și am zis, hai mă să ne uităm și la un filmuleț de asta, cum a atacat un nebun. Hai să vedem aici cum a atacat. Să ne uităm și la un filmuleț și după să închidem filmarea. Așa. Hai să ne uităm la filmare. Eu o țin cu ăsta albastru. Nu. Deci becher stau. Și uite, ăsta, părcușorul ăsta de level 9 dă și el o tonă de damage. Ia uite, nici măcar n-apuc să se... Și dacă vă place și mă susțineți cu un like, chiar o să ajungem și noi așa ca ăsta. Uite, deci e ăsta albastru. Îl vedeți pe ultimul? Ultimul este ăla care dă o tonă de damage. Da. Așa, o să văd și cu școala cum stau. Uite, ăsta e P.E.K.K.A boss. Ăsta dă cel mai mult damage. Uite ăsta de level 7. Uite ăsta. Cred că v-am mai zis. Ia uite cât damage dă nebunul ăsta. Și uite câte viață are. Deci dintr-o lovitură cred că rupe tot. Mamă, eu ce-am zis? What the heck? Mă rog. Așa. Dar nu înțeleg de ce nu-l pune pe ăsta care dă o tonă de damage. Mamă. Da, și acum cine câștigă e... Nu, acum cine câștigă. Mi-a dat plus 2 elixir. Aici tot ce contează e elixirul și tactica și ce primești în cutiuțele alea. Ioi, mamă, cum și-o ia în gură ăsta. Ăsta albastru. Da, că tot ăsta albastru. Mă rog, eu țin cu ăsta albastru, deci... Meh. Ioi, mamă, ce luptă intensă. Și o să câștige cel albastru. One. Good luck. Ok.
Și cam atât și cu acest episod. Nu uitați, dacă v-a plăcut să apăsați magicul buton de like. Dacă vreți să mai fac și episoade și din alte jocuri, pentru că o să mai fac și uite în cutiuțele astea primești nebunile. Și să vă abonați pentru că nu costă nimic. Da, eu am fost Andrei și până data viitoare, bye bye!